De ce-i atâta suferință? Ne întrebăm adeseori. De ce pământul se frământă cu lupte, ură și război? De ce pământul se frământă cu lupte, ură și război? Urgie una după alta, se văd în jur necontenit și toate parcă vor să spună că timpul este pe sfârșit. Și toate parcă vor să spună că timpul este pe sfârșit. De ce e lipsă de iubire și dezbinare între frați, când Dumnezeu e numai unul și toți de El am fost creați? De ce nu mai simțim puterea ce am simțit-o altă dată? De ce ne îndreptăm privirea înspre plăcere și păcat? Nu vom putea intra în ceruri cu sufletul împovărat de lăcomie, de minciună și inimi pline de păcat. De lăcomie, de minciună și inimi pline de păcat. Am fost chemați la mântuire și la un trai frumos, curat, să ne sfințim a noastre inimi pentru al nostru împărat. Să ne sfințim a noastre inimi pentru al nostru împărat. Să nu mai stăm în nepăsare și în alergare după vânt, căci doar o viață omul are și scurtă viața pe pământ. Nu mai e mult și vine Domnul, ești gata de a-L întâmpina, căci semne